Președintele Argentinei Javier Milei primește medalia prezidențială de onoare din partea Israelului, cea mai înaltă decorație civilă a țării. Este primul lider străin din istorie care aprinde torța la ceremonia de Ziua Independenței. Dansează, cântă pe scenă și confirmă că mută ambasada Argentinei de la Tel Aviv la Ierusalim. În țara lui, inflația scade de la 211% la 31%, ceea ce pare pur și simplu un miracol economic. Dar, ca orice în viața asta, miracolul vine cu un preț. Peste 2000 de fabrici se închid, 73.000 de locuri de muncă dispar, iar salariile se prăbușesc intenționat. Carnea de vacă devine atât de scumpă încât oamenii încep să cumpere carne de măgar. I just know before this is over, I'm gonna need a whole lot of serious therapy. Look at my eye twitching. Bună, dragilor, eu sunt Georgiana Popescu, iar astăzi vorbim despre ce naiba se întâmplă în Argentina. Înarmați-vă cu răbdare că este mult. Pentru a înțelege mai bine, avem nevoie de puțin context. De fapt, avem nevoie de mult context. Argentina este o țară cu o relație complicată cu banii. Foarte complicată. În ultimii 100 de ani a trecut prin zeci de crize economice și hiperinflații. Cea mai cunoscută este cea din 2001, când băncile au înghețat conturile, au fost schimbați 5 președinți în 2 săptămâni, iar lumea ieșea în stradă și lovea oalele de metal în semn de protest. De atunci, inflația a fost o constantă în viața argentinienilor. Fiecare guvern a promis că o să rezolve această problemă. Nimeni n-a reușit. În 2023, inflația ajunge la 211% pe an. Prețurile se dublează în câteva luni. Oamenii își primesc salariul și aleargă să cumpere imediat pentru că a doua zi banii valorează mai puțin. Și în contextul ăsta apare un personaj, hai să-i spunem, ciudat. Javier Milei. Milei este economist, libertarian și o persoană foarte, dar foarte vocală. Apare la televizor cu o drujbă în mână și promite să taie statul. Literalmente. Își numește câinii după economiști morți, Murray, Milton, Robert, Lucas, și spune că îi clonează ca să poată să vorbească cu ei. Îi place să țipe, ceea ce eu nu mai pot să fac, îmi cer scuze. Îi place să înjure, își numește adversarii politici castă și promite că îi distruge. Și într-o țară epuizată de promisiuni, corupție și inflație galopantă, oamenii îl votează. Iar în felul ăsta, în decembrie 2023, Javier Milei devine președinte și începe să facă ceea ce a promis: să taie. Elimină ministere, le reduce de la 18 la 9, oprește subvențiile, concediază zeci de mii de angajați din stat, deschide piețele, devalorizează peso-ul cu 54% dintr-o singură mișcare. Toată lumea zice că e nebun, că o să distrugă țara, că așa ceva nu se poate. Dar se întâmplă ceva neașteptat. Inflația începe să scadă. De la 25% pe lună în decembrie 2023 ajunge la 2% pe lună în 2025. Într-un an scade de la 211% la 31%. Argentina înregistrează primul surplus bugetar din 14 ani. Pentru prima dată în peste un deceniu, statul cheltuie mai puțin decât încasează. Sărăcia, care explodase la 52% la începutul lui 2024, scade la 31% la mijlocul lui 2025. Din septembrie 2024, salariile încep să crească mai repede decât inflația. Pentru prima dată, după ani de zile, Argentina devine exportator net de energie pentru prima dată din nou în 14 ani, datorită zăcământului Vaca Muerta. La alegerile intermediare din octombrie 2025, partidul lui Milei câștigă cu 41% și își dublează numărul de locuri în Congres. Pe hârtie, toate astea par un miracol economic. Milei face ceea ce nimeni nu credea că este posibil. Dar miracolul, așa cum spuneam, vine cu un preț. Și haideți să vedem cât costă mai exact acest miracol. Problema principală este că inflația nu a scăzut pentru că economia merge mai bine. A scăzut pentru că oamenii nu mai au bani să cumpere nimic. Salariile au fost prăbușite intenționat. Ăsta este de fapt secretul. Dacă nimeni nu mai are bani să cumpere, prețurile nu mai cresc. În 2 ani s-au închis peste 2000 de fabrici. 73.000 de locuri de muncă au dispărut. Consumul a scăzut 15 luni consecutiv. Carnea de vacă, mândria Argentinei, una dintre cele mai bune din lume, a devenit un lux. Prețul a crescut cu 55% într-un singur an. Un kilogram de friptură costă acum 25.000 de pesos și pentru că oamenii nu-și mai permit această carne, apar niște soluții cel puțin dubioase. Un producător din Patagonia, de exemplu, a început să vândă carne de măgar,
la 7500 de pesos kilogramul, adică de 3 ori mai ieftin decât vita. A calculat că îi va lua o săptămână să vândă toată marfa. S-a vândut în 3 zile. Argentina, țara cu cea mai bună carne de vită din lume, acum vinde carne de măgar. Dar poate cel mai dureros este ceea ce s-a întâmplat cu pensionarii. În 2024, PAMI, Sistemul de Sănătate pentru Pensionari, a tăiat medicamentele gratuite. Medicamente care înainte erau acoperite 100% au trecut la 40-70% din buzunarul pensionarului, iar pensionarii nu au bani. Jumătate din cei 7,8 milioane de pensionari din Argentina primesc pensia minimă, adică echivalentul la 270 de euro pe lună. Coșul de bază de alimente costă 860 de euro. În 2024, în Argentina au murit cu aproximativ 21.000 de persoane peste 65 de ani, mai mult decât în 2023. S-au înregistrat rate de mortalitate mai mari chiar și decât în pandemie. În fiecare miercuri, pensionarii ies în stradă la Buenos Aires și protestează, iar poliția, sub ordinele guvernului, îi înconjoară și îi dispersează. În august 2025, Congresul a votat o lege care creștea finanțarea universităților. Milei a pus veto. Congresul a votat din nou și a trecut legea cu 2/3, ceea ce în Argentina înseamnă că legea devine obligatorie, indiferent de ceea ce vrea președintele. Ce a răspuns Milei? A emis un decret prin care suspendă aplicarea acestei legi. Și cam la fel s-a întâmplat și cu legea pentru persoanele cu dizabilități. Congresul a votat o lege care declara urgență națională și creștea pensiile. Milei a pus veto. Congresul a trecut peste veto, prima dată în 22 de ani când se întâmplă asta în Argentina. Ce a răspuns din nou Milei? La fel, refuză să aplice. Este un fel de luptă între puteri. Congresul câștigă pe hârtie, legea este validă, da? Dar Milei câștigă în practică, pentru că el este cel care controlează banii și execuția. Practic, cu alte cuvinte, președintele ignoră legi votate democratic. Dar cine să-l oprească? Iar între timp, peste 110.000 de persoane cu dizabilități au pierdut deja beneficiile după auditurile guvernului. Și Milei a propus o lege nouă. Cine are loc de muncă, pierde pensia. Iar apoi ajungem la scandaluri. Milei a ajuns la putere promițând că elimină corupția, că el este diferit, că casta politică, scuzați cacofonia, este problema, iar el este soluția. Dar în august 2025 au apărut niște înregistrări audio. Diego Spaniolo, șeful Agenției Naționale pentru Dizabilități, care, atenție, a fost și avocatul personal al lui Milei, descrie cum funcționează o rețea de mită în achizițiile de medicamente. În acele înregistrări, Spaniolo explică schema. Laboratoarele farmaceutice care vindeau medicamente la stat plăteau un comision de 8% ca să primească contracte, iar din banii ăștia, 3% ajungeau direct la Carina Milei. Deci, practic, laboratoarele plăteau șpagă ca să primească contracte de la stat, iar o parte din bani ajungeau chiar la sora președintelui și vorbim de sume între 500.000 și 800.000 de dolari pe lună. Spaniolo a fost demis, dar înregistrările există, iar justiția încă investigează acest caz. Criptomoneda. În februarie 2025, Milei a promovat pe rețelele sociale o criptomonedă numită Libra. El a postat pe X, oamenii au cumpărat, prețul a explodat, iar apoi, în câteva ore, s-a prăbușit. Investitorii au pierdut 250 de milioane de dolari. Acum, justiția a găsit în telefonul unui om de afaceri implicat un document care descrie un acord. 5 milioane de dolari pentru Milei în schimbul promovării, 1,5 milioane în avans, 1,5 milioane după postarea pe X și 2 milioane după semnarea unui contract. Milei, bineînțeles că neagă aceste acuzații, dar documentul există. Și s-au găsit și înregistrări telefonice, 39 de apeluri între Milei și omul de afaceri în orele din jurul lansării criptomonedei. Multe dovezi aici. Cel mai recent scandal însă a avut loc chiar săptămâna trecută, când jurnaliști acreditați la Casa Rosada, adică la Palatul Prezidențial, au descoperit că nu mai pot intra pentru că li s-au dezactivat amprentele din sistem. Guvernul a zis că este o măsură preventivă legată de o anchetă de spionaj, dar o deputată a depus plângere penală spunând că este prima dată de la revenirea democrației în 1983 când se întâmplă așa ceva. Organizația Reporteri Fără Frontiere spune că libertatea presei în Argentina a scăzut dramatic de când este Milei la putere. Și totuși, ce face Milei oare în tot timpul ăsta? Ei bine, călătorește. Unde credeți? În Israel. Tot săptămâna trecută el a mers în Israel, în a treia vizită oficială de când este președinte. Iar acolo el a primit medalia prezidențială de onoare, primul lider străin care a prins torța la ceremonia de ziua independenței. A dansat și a cântat pe scenă în fața lui Netanyahu.
a confirmat că mută ambasada Argentinei de la Tel Aviv la Ierusalim, exact așa cum a făcut și Trump în 2018. El a declarat Garda Revoluționară Iraniană o organizație teroristă și când Iranul a protestat, l-a expulzat pe reprezentantul diplomatic iranian din țară. El a spus că susținerea Argentinei pentru Statele Unite și Israel este absolută și totală. Se aliniază complet cu Trump și cu Netanyahu. Este probabil cel mai important aliat occidental al Israelului în acest moment. Dar de ce este Milei atât de pro-Israel și anti-Iran? Păi, are legătură cu istoria. În 1992, o bombă a explodat la ambasada Israelului din Buenos Aires, iar 29 de oameni au murit. 2 ani mai târziu, în 1994, altă bombă, de data asta la un centru evreiesc, a explodat. 85 de morți, acesta fiind cel mai grav atentat din istoria Argentinei. Argentina a investigat zeci de ani și a ajuns la concluzia că Iranul este cel care a orchestrat aceste atacuri prin Hezbollah. Iranul neagă, dar Milei a transformat asta în politică externă. S-a autoproclamat cel mai sionist președinte din lume. A declarat Iranul inamicul nostru și a zis că susținerea pentru Statele Unite și Israel este, așa cum spuneam, absolută și totală. Iar după toate astea, cum stă Milei în sondaje? Păi hai să vedem. 61% din argentinieni nu aprobă ceea ce face el, dar la alegerile intermediare, partidul lui a câștigat cu 41%. Practic, țara este divizată. Unii îl văd ca pe un salvator, alții ca pe un distrugător. Iar acum ajungem, dragilor, la chestiunea insulelor Falkland. Insulele Falkland, sau Malvinas, cum le spun argentinienii, sunt un arhipelag în Atlanticul de Sud, la 500 de kilometri de Argentina, dar la 13.000 de kilometri de Marea Britanie. În 1982, Argentina le-a invadat. A urmat un război de 74 de zile. 649 de soldați argentinieni și 255 de britanici au murit, iar Argentina a pierdut. Așa că britanicii controlează aceste insule din 1833. Argentina, în schimb, nu acceptă și spune că sunt ale ei și că le-au fost luate cu forța. Britanicii însă văd altfel lucrurile. În 2013 au organizat un referendum pe insule. Rezultatul, 99,8% au votat să rămână sub Marea Britanie. Dar Argentina nu recunoaște acest referendum și spune că nu contează ce vor locuitorii pentru că teritoriul este al ei. Este identitatea lor națională. Este în Constituție, este pe monede, copiii învață la școală că insulele sunt ale lor. Iar acum pare că lucrurile se mișcă din nou în această direcție. Argentina și-a modernizat armata, a cumpărat 24 de avioane F-16 de la Danemarca, primele avioane supersonice de la război încoace, iar într-un e-mail intern al Pentagonului se discută posibilitatea ca Statele Unite să nu mai susțină Marea Britanie în disputa cu Argentina ca pedeapsă pentru că britanicii nu au ajutat în războiul cu Iranul. Milei este aliat cu Trump, Marea Britanie nu este. Deci, ce naiba se întâmplă în Argentina? Avem un președinte care taie tot, inflația scade, dar oamenii nu mai au bani. Avem fabrici închise, pensionari fără medicamente, carne de măgar în loc de carne de vită, scandaluri de corupție care contrazic tot ceea ce a promis că o să facă. Avem presa blocată din palat și un aliat puternic la Casa Albă care îi dă mână liberă. Javier Milei a promis să schimbe Argentina și chiar o face. Întrebarea este, în ce o transformă mai exact? Acesta a fost episodul de astăzi, dragilor, sper că v-a plăcut. Dacă ați ajuns până aici, vă mulțumesc din suflet. Îmi cer scuze pentru vocea mea, sper să-și revină în curând. Nu uitați să dați și voi un like cinstit, că e gratis momentan, și un subscribe, și dacă aveți idei pentru episoadele viitoare, nu ezitați să-mi spuneți în comentarii. Pupi, pa!